Doamna Eugenia. Adriano, bată de noroc. De când te vede. Bună ziua. Bună ziua. Doamna Eugenia, bună ziua și la mulți ani. Bună ziua și vă mulțumesc. Să vă dea Domnul multă, multă sănătate. Aceeași. Doamna Eugenia, și... eu mă numesc mama Rodica. Mine. Cred că m-ați mai văzut deja, așa? Da, m-am văzut atâtea ori. Da, doamna Eugenia, iar astăzi eu vin cu un mesaj special de felicitare pentru dumneavoastră. Am scris o poezie frumoasă, din suflet, din partea cuiva care vă iubește foarte, foarte mult și care vă este recunoscător pentru viață, pentru educație, pentru toată susținerea. Da? Iar înainte de a vă citi versurile, vreau să vă spun un sincer la mulți ani din partea mea, doamna Eugenia, că împliniți astăzi frumoasă aniversare de 80 de ani. Și vreau să vă spun cu drag. Mulți ani trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Dar cine să trăiască, dar cine să trăiască la mulți ani? Doamna Eugenia să trăiască, mulți ani să înflorească la mulți ani. La mulți ani și toți în liniște sufletească. Cu mare, mare drag, doamna Eugenia. Eu cred că dumneavoastră vă imaginați foarte bine cine a apelat la mine. Da? Da, știu cine, Adriana. Adriana. Ea este cu surprizele în familia voastră, așa? Da, da. E toamnă iar în calendar și mi se face dor de vechile amintiri trăite cu fior. De mine mică cum mă joc, de timpul când eram acasă, lângă familia mea scumpă, și viața îmi părea frumoasă. Aș mai vrea să fiu copil, la umbra nucilor să stau, fără de griji să rătăcesc, să număr câte frunze au, să alerg pe drumul cel de țară, de sculță vreau să mai pășesc. Doamne, ce aș putea să-ți dau? O zi să mai copilăresc. Să deschid poarta la mamaia, ea să mă aștepte în prag, să mă strângă în ei brațe, ca pe un suflet drag. Eu am crescut, m-am dus în lume, și fata mea e mare. De prea mulți ani nu ne vedem, dorul fără de hotare. Să știi că nu-mi vine să cred că în această zi frumoasă împlinești 80 de ani. Regret că nu am reușit să vin nici acum să-ți spun un sincer la mulți ani. Să-ți mulțumesc de bunătatea ce de la tine am moștenit. Dar m-am gândit să te uimesc printr-o poezie. Să simți ce mult țin eu la tine, ce scumpă ești mie. Îți trimit felicitare cu inima în zbor și opresc timpul nemilos să te mângâi ușor. Să-ți dea Domnul sănătate, că eu o să revin curând, să mai stăm la gura sobei, să te aud cântând, să-ți povestesc cum este viața în străinătate, căci ea mai mult ne-a despărțit, în schimb ne dă de toate. Știu că mă aștepți de mult, tu ești un munte de răbdare. Sfaturile tale bune îmi prind bine în lumea mare. Ești o mamă deosebită, ai muncit ca o furnică. Sunt mândră că anume tu ești a mea bunică. O secundă. Mamaia, cu mare drag, mamaia, te port în suflet. Ești rugăciunea mea divină.
ești tânără întotdeauna, căci bunătatea nu-i bătrână. Să ne trăiești încă mulți ani, chiar și 100 dacă vrei, când tu zâmbești, e soare în casă și fug departe norii grei. Tu ești cea de-a doua mamă, ești casa sufletului meu. La mulți ani, să ne trăiești, eu te voi cinsti mereu. La mulți ani, doamna Eugenia, să fiți sănătoasă. Mesajul de felicitare vine cu dragoste și dor din partea nepoțicăi Adriana și a strănepoatei Sonia. Să-i dea Dumnezeu să-i sănătate, să-i dea Dumnezeu după sufletul ei, ce gândi, să-i dea Dumnezeu să-i stăpânească, mamă. Să dea Dumnezeu. Care e un suflet foarte bun. Doamna Eugenia, dar să știți că într-adevăr arătați foarte bine pentru 80 de ani. Vă felicitările mele din toată inima. Să fiți așa frumoasă și zâmbitoare, plină de viață, de energie, încă mulți, mulți ani înainte. Mulțumesc frumos și dumneavoastră să fiți sănătoasă, să mai puneți păieliri la lume, să mai veseliți lumea, mai plânge, mai ne veselim, asta e. Da, acum o să vă fac să vă veseliți, cum spuneți dumneavoastră, și da, o să vă cânt o melodie, un cadou muzical din partea... Da. Din partea nepoțicăi, o melodie frumoasă pentru bunica. La mulți ani, la cei 80 de ani, doamna Eugenia. Ascultați melodia, că o să o cânt din toată inima pentru dumneavoastră. Crenguță de brad, de dealuna, lângă ei căsuță și de o bunicuță. Înspre deal privește și se tot gândește ce mi-a dat la masă de-o-i veni acasă. Dumnezeu o dat, legii de păstrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, pe bunica dragă, n-o uit viața-ntreagă. Nu vă uite nepoței, doamna Eugenie, pentru că i-ați alentat, i-ați mângâiat. Eu vă cânt mai departe melodia. Eu eram micuță și-a mea bunicuță, mă lua din mânuță și-mi fășe crușiță. Și-mi spune cucuță, tu să crești nântuță, să fii sănătoasă, să te văd mireasă. Dumnezeu o da, legii de păstrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, te bunica dragă, n-o uit viața-ntreagă. O să vin acasă curând. Să știți că am vorbit eu cu ea și mi-a zis că după mai bine de 10 ani vine. Vine să vă vadă că viața asta e ca un abur. Anii au zburat, de parte am plecat, dar pentru bunica tot îți nepoțica. Și unde aș fi prin țară, port în inimioară, pe bunica blândă și mă așteaptă întindă. Dumnezeu o dat, legii de păstrat, chiar de ești plecat, să nu uiți de sat. Dar nici eu nu uit unde am crescut, pe bunica dragă, n-o uit viața-ntreagă. Și iată așa, doamna Eugenia, sper că v-a plăcut melodia despre bunicuță. Mi-a plăcut foarte mult, vă mulțumesc din tot sufletul. Cu mare drag. Și vreau să vă mai cânt. Ia-mi spuneți, cine este acolo cu dumneavoastră? Că nu sunteți singuri, că din cât știu. Da, nu sunt. Cine este aproape de dumneavoastră? Fata. Mănica, bună ziua și felicitări! Mă bucur foarte mult că sunteți alături de doamna Eugenia. Aici
fata mama lui Adriana. Da, bună seara, bună ziua, bună seara, vreau să zic. Bună ziua! Ce faceți? Bine, bine, vă mulțumesc. V-am felicitat și pe dumneavoastră, da? Cred că țineți minte surpriza. Doamna Eugenia, mai am o melodie frumoasă din partea Adrianei, care se numește Viața m-a purtat în lume. Pentru dumneavoastră, cu un sincer la mulți ani. De mică mama m-a învățat să nu fac rău că e păcat. Din cartea sfântă îmi citea că omul trebuie iertat. Cum am uitat cuvântul mamei când mi-am ales prietenii și am crezut că nici dușmanii nu se mă poate despărți. Viața m-a purtat în lume, eu din toate am învățat. Cât n-ai vrea să faci un bine, repede va fi uitat. Omul care ți-i aproape, îi dai mâna când e greu. Nu uita că peste noapte poate fi dușmanul tău. Așa, doamnă Eugenia, peste noapte de multe ori, cui am făcut bine devine dușman. Ce aveam mai bun am împărțit și am plâns cu ei când i-a durut. Dar niciodată n-au venit când mi-a fost rău sau am căzut. În fața lor n-am nicio vină și merg pe drum cu capul sus. Că Domnul are să mă țină, nu mai pun preț pe tot ce-a fost. Viața m-a purtat în lume, eu din toate am învățat. Cât n-ai vrea să faci un bine, repede va fi uitat. Omul care ți-i aproape, îi dai mâna când e greu. Nu uita că peste noapte poate fi dușmanul tău. Să trăiți, doamna Eugenia! Și dumneavoastră să fiți sănătoasă! Vă pup! Sănătate multă vă doresc! Vă mulțumesc! Copiii mei am să-i învăț că nu cu bani te faci bogat. Prietenul nu are preț dacă e cel adevărat. Nu am să mă răzbun vreodată, în suflet v-am ierta de mult. Și n-o să cer nici când răsplată la binele ce l-am făcut. Viața m-a purtat în lume, eu din toate am învățat. Cât n-ai vrea să faci un bine, repede va fi uitat. Omul care ți-i aproape, îi dai mâna când e greu. Nu uita că peste noapte poate fi dușmanul tău. Viața m-a purtat în lume, eu din toate am învățat. Cât n-ai vrea să faci un bine, repede va fi uitat. Omul care ți-i aproape, îi dai mâna când e greu. Nu uita că peste noapte poate fi dușmanul tău. Așa-i. Așa este, da, doamna Eugenia, dumneavoastră ați gustat în viața asta și din amar, și din dulce, și de ați urcat dealuri, ați coborât, da? Eu închei cu o frumoasă melodie. Pe doamna Virginia o rog să toarne în pahare acolo, să închinați de sănătatea doamnei Eugenia. 80 de ani este o vârstă atât de frumoasă la care sper să ajungem toți într-o zi. Dar să fim așa în putere cum vă văd pe dumneavoastră. Dacă e așa, toată lumea e așa să fie. Andreea, a fost așa toți prietenii mei știu că sunt vesel și-am să fiu. Anii câți i-am adunat, într-un sac i-am aruncat și pe apa râului am dat drumul sacului. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu mine și-o petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua doamnei Eugenia. Să trăiți! Mulțumesc și dumneavoastră! Azi petrecerea e a mea, mâine-i ziua tuia. Viața trece, nici nu știi, fă-i pe voie inimii. Cântă viața s-o trăiești, doar așa întinerești. Cântă, toarnă-ți în pahar, să uiți de dor și amar.
Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu doamna Eugenia și-o-mi petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, leutare, se se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Și să trăiți! La-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra, na-i-na, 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 na-i-na. Sărbătoare în casă fie, multă, multă bucurie. La-ra-ra-ra, la-ra-ra-ra, na-i-na, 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 na-i-na. La-ra-ra-ra, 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 ra-ra-ra-ra. Ziua trece, anul trece, ca și omul trecător. Hai cu doamna Eugenia și-o-mi petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, leutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua de petrecere. Doamna Eugenia, vă doresc să aveți parte de liniște sufletească, de oamenii dragi, de copii, de nepoței, de strănepoți, să vă pășească pragul cât mai des. Am destui. Și vă doresc o zi plină cu soare. Astăzi este o zi atât de frumoasă în Italia, nu știu, în România. Vă doresc o zi plină cu soare, afară și în sus. Acasă mi-ai urât, așa? Vă doresc să aveți soare în casă și în suflet, întotdeauna. La revedere și la mulți, mulți ani fericiți. Mulțumesc frumos și dumneavoastră să fiți sănătoasă. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc din toată inima și vă doresc o duminică binecuvântată. La revedere! Mulțumesc! La revedere, doamna Eugenia!